Arni! Și care stă doar la bol. Te dă arma sau... Nu s-ar. Dumnezeu cu glas de bucurie. Înțelepciune! Din cartea cea către România, Sfântul Apostol Pavel citire. Faceți-le acum mădulările voastre, robe dreptăți, spre sfințire. Căci atunci când erați rob ai păcatului, erați slobos de dreptate, deci ce roadă aveați atunci, roadă de care acum fie rușină. Doamne, eu nu sunt vrednic ca să intri sub acoperișul meu, ci zi numai cu cuvântul și se va tămădui slujitorul meu, că și eu sunt pus om sub stăpânirea altora și am sub mine ostaș, și zic acestuia, du-te și se duce și celuilalt vino și vine. Și slujitorului meu zic, face asta și face. Auzind aceste Iisus și vecilor. Pe înaltea Sfințitul Arhiepiscopul nostru Bartolomeu, pe preasfințiții episcopii noștri Irineu și Vasile, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe adormiți într-o fericire patriarhi ai Bisericii Ortodoxe Române, Miron, Nicodem, Justinian și Justin, și pe adii păstorii noștri Nicolae, Episcopul, tine, credinciosul poporul de tutindenia și pe oștirea țării, câmpurile de luptă pentru apărarea, libertatea și demnitatea țării, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin.
Cel ce-a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale și ale Sfinților, Măriților, Tolăudatelor Apostoli, ale Sfinților Arhanghel Mihail și Gavrilă, ramul Sfintei noastre biserici, ale celui între Sfinți Părintele nostru Ioan Gură de Aur, al Episcopul Constantinopolului, ale Sfântului Samson, primitorul de străini, a cărui pomeni o prăznuim astăzi, ale Sfinților drept dumnezeiești, Părinți Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților. Nu veni până acolo, ci doar grăiește, doar spune și se va împlini cuvântul Tău.